Easy go. Hey, eu sunt Demon King și acesta este vocea mea, dacă tot v-ați întrebat. Știu că ar fi trebuit să postez acest videoclip acum mai mult timp, dar nu mi-am găsit căști cu microfon și a durat ceva și de asta. Așa că am decis să fac fără căști, sperăm să mă auziți cât de cât. Dacă nu mă auziți, îmi cer scuze, dar na, asta e. Și asta am să vă prezint într-un fel niște setări bune pentru persoane care joacă cu 4 degete. De exemplu, joc cu 4 degete, joc bine, am bătut oameni care mă băteau când eu mă apucasem și nu știam cum să joc. Bine, am bătut oameni care aveau am bătut oameni care aveau level 200, nu știu cât, oameni cu rangul de Champions, dar n-am filmat, că n-am. Adică la asta mă refer, am bătut oameni care au jucat de pe calculator. Și nu vreau să mă laud, dar sunt niște setări care le-am făcut eu și vreau să vi le arăt și vouă dacă jucați cu 4 degete. Sunt niște setări utile, mi se pare mie. Vă ajută pentru... Na. Știu că par default, dar nu prea sunt default așa. O să vă arăt imediat. Am uitat pe un meci de duel așa, să nu fie... Na. Să nu fie chiar așa... Să nu zică cineva că chiar n-am făcut nimica. Și încă ceva, mă mulțumesc foarte mult pentru suma strânsă la un shorts, acela cu what the fuck, ce glonț sau ceva de genul, ce glonț și capete explodate. Am strâns la acel shorts, am strâns peste 1.000 de vizionări și vă mulțumesc foarte mult pentru că eu chiar am încercat să fac aceste și editare și toate astea. Bine, scuzați-mă că parcă am obosit, pentru că sunt obosit. E ceasul 7 dimineața, dar eu m-am trezit și na. Nu prea mă juc la ora asta, dar m-am gândit că na. Și ce face? Ce urât a dat asta. În fine. Haideți să vă arăt și setările. Pentru că, na, mulți... Am vrut să fac acest videoclip pentru că foarte mulți youtuberi au făcut așa cu setările lor. Un exemplu, Softic a făcut și-a făcut singur setările. Am încercat și o să le fac ca el și ghiciți ce? Are setările inversate, ceva de genul. Nu știu 100%, dar nu îmi plac deloc setările Softic. Dacă știți pe Softic, desigur. În fine. Am făcut și mai mici aici, n-am făcut, în fine. La general, în teorie, totul aici sunt regiune auto, trebuie neapărat
Nu trebuie neapărat regiunea auto, dar poate pentru o țară nu prea o convine și de asta și mai băgați regiunea voastră. Dar nu știu ce să zic, aici eu cred că mai cea mai bună este auto. La limbă, eu am pe stand-up pe limba română. Dacă tot să adăugă, de ce nu? Na. Pana mea. La vezi, la mai jos, încearcă să nu aveți ăsta pe standard. Mi se pare cel mai oribil să ai ăsta pe standard. Adică voi vă vedeți armele, să intru într-un rol, să vă arăt cum merge. Stați un pic. Și să vă arăt acum. Adică voi vă vedeți arme super mari. Mai ales AVM-ul. AVM-ul se vede îngrozitor. Îngrozitor. Deci nu se poate. Se vede super nașpa. Stați un pic să vă arăt. AVM-ul direct. Uitați cât de mare e. Adică dacă vine cineva de acolo, eu acum nu pot să văd. Pentru că am tot ocupat de AVM. Și Tigalul, dar ce mare e. Dacă băgăm pe clasic, uitați, altceva. Bine, voi sunt eu obișnuit cu el. Așa, nu sunt obișnuit să joc cu ăla mare, adică am jucat o lună, două, chiar dacă nu 3, până să mă apuc să-mi fac setări pe stand-up cu ăla mare, dar după aceea când am văzut setarea asta, am zis, aoleo, ce prost sunt, deci n-am jucat cu setarea asta așa mică. Că e mult mai simplu, adică, mult mai simplu să faci setările astea mai mici și să vezi de unde vine adversarul mai bine, decât să ai chite AVM-ul și să nu vezi când vine din partea aia. Să stai așa și știu, vezi mai bine un pic. Te uiți un pic în jos să-l vezi instant. Stai, dai. Dar, mi se pare mult mai reușită chestia asta care au reușit să fac, au pus această setare, să nu fie așa de mare. Să nu fie așa mare arma. Că mie nu-mi place să am așa mare arma. Nu văd de unde vine adversarul și Dacă nu văd de unde vine adversarul și încearcă să merg pe la spate, ce să mai zic? Mai ia instant, logic. Așa, să trecem mai încolo. Vizibilitate HUD se referă la cum să vezi, știți voi, butoane de pe ecran ca să, eu le-am pe vizibil, încă nu le-am văzut la 100% să joc pe invizibil să văd foarte bine, pentru că nu îmi place pe invizibil, adică dacă vreau să ies din lobby, nu din lobby, scuzați-mă, din partidă, eu nu pot să ies așa ușor, pot să fie mai greu să ies, pentru că nu găsesc butonul. Eu butonul de ieșire l-am foarte mic, pot să-mi pun col ușor. O să văd imediat. Așa, la confidențialitate, scuzați-mă că citesc așa oribil, dar v-am spus, dar eu m-am trezit. Începe o conversație, am de la toți, invitații care am de la prieteni, socializare de prieteni, am toți, adică dacă vreți să-mi dați socializare de prieteni, nu-mi pasă, nu vă cer gold. Dați-mi, nu mă spor. Invitații în lobby, prieteni și clan. Momentan n-am să dau invitații în lobby de la toți, pentru că, cum ar fi să mă invite, nu știu, haterul de, cred că ați citit în comentarii un hater pe nume Casi. Cum ar fi să mă invite la să mă ia ajutor pe un lobby. Că nu vreau,
Așa, să trecem mai departe la autorizații. Eu am contul făcut pe Google, am și Facebook-ul conectat, nu prea vreau să vă dau multe detalii aici, n-am ce să vă dau, așa, că trecem la video. Eu am totul pe hide, ridicat, în fine, am vorbit și eu, ridicat, toate astea, pentru că telefonul meu este un Samsung A53, 2023? Da, 2023, care merge destul de bine. General FPS-ul mie îmi duc 120 de FPS-uri și chiar îmi pare bine că îmi duc, că înainte nu știam cum să le fac pe astea de la început și mi se bloca jocul destul de des. Așa, să trecem la controle. Așa, să începem cu giroscopul. Nu vă puneți giroscop. Multă lume am văzut că joacă cu giroscop. M-au nebunit. Cu cine a jucat cu giroscop și a luat o bătaie. Și o bătaie, pentru că eram cu ea în echipă. A fost o echipă de giroscop, eu am fost în ea. Și efectiv, i-am luat bătaia că jucam decât eu singur. Am făcusem 24 de kiluri și era 10 și ne bătuse ăia cu 10, 5 sau 7, nu mai știu bine. Și oamenii mei, de-abia dacă aveau 2-3 kiluri. Deci vorbesc la modul cel mai serios. Și m-am enervat atunci. Lasă-mi spate telefonul, căștile și tot. Deci, na. În fine, să ce mai departe. Astea sunt sensibilitățile mele. Îmi place să le am așa. Sau nu ziceți că accelerarea este cam mare, decât nu e chiar așa mare. Adică mi se pare că accelerarea softic e mult mai mare, 2, 3, nu mai știu bine. Ținta mea o am foarte mică și statică. Nu vă pun niciodată pe dinamică pentru... Bine, puteți să vă puneți pe dinamică. Eu nu fost dinamica deoarece nu este chiar așa bună când merg. Când merg, gloanțele îmi arată pe unde au gloanțele și nu vreau să vă pun din eu gloanțele. Eu vreau să văd decât ținta din fața mea și când merg și când nu merg. Și să pot să trag foarte simplu. Așa. Astea sunt toate. Linii nu mai știu să mai. În fine. Așa. Culoarea. Încercați să vă faceți... Aici vă recomand să vă faceți o culoare cât mai deschisă. Nu vă recomand să faceți nici... Eu am mov. Adică eu am roz pe mov, cam așa. Mov spre roz. Pentru că mie îmi place să văd ținta, să văd unde să trag și așa câștig eu multe meciuri. Așa. Să trecem la cel mai... Dați un pic. Nu. Așa. Să trecem la asta. Asta. Deci, eu ăsta îl am aici sus. O să repet, eu joc cu 4 degete. Nu știu pe nimeni că joc cu 4 degete. Softic juca cu 3? Da, Softic cu 3. Flame cu 2 par sau 3, nu mai știu bine. One, nu mai știu. One nu știu deloc. Așa, în fine. Eu acum o să, nu știu, o să vă dau aici. Mă bag pe ăsta și o să vă dau resetează. Uitați cum vă dă setările. Eu vă spun de pe acum. Asta le face mai mari. Și asta la fel. Pentru că o să fie mult mai utile și mult mai ușor să vă le luați arme și toate astea dacă sunt mai mari. Vă spun de pe acum.
Dacă jucați ca mine cu 4 degete, ăsta vă este cam inutil. Trebuie să faceți foarte mic, să faceți așa, să nu fie, să-l băgați într-un colț. Asta e recomandarea mea. Asta faceți un pic mai mic, deoarece când o să schimbați ecranul, o să vă mișcați ecranul, o să fie nașpa rău că dați de în continuu și să ajută înapoi, da? Ăsta vi recomand să-l puneți, nu știu, pe aici, pe undeva sau dacă vreți aici, nu contează. Dar e mai bun că schimbi arma, arunci arma ta din mână și o iei pe aia. Da. Așa. Pe ăsta face mai mare. Întotdeauna trebuie să faceți ăștia mai mari. Deoarece vă puteți încurca și să nu apăsați pe ce trebuie. Iar acum am să vă pasă de mai încolo întotdeauna. Pe toate. Iar pe ăsta îl facem cât de mic posibil și băgăm acolo. Iar pe acesta, stați un pic că nu mai știu mărimea. 60,29. Și 29 și 10 să pune 60. Uitați ceva de genul. Și voi să puneți ăsta se poate muta de aici, de ne-am voi intrați aici, o să vă de acolo. Și voi încerca să puneți asta pe linie. Pe linie. Nu contează că e sub ăsta foarte mult, dacă aveți uitați mai încolo, dacă nu știu, faceți cum doriți. O luăm așa, ceva genul. Da, eu mă descurc foarte bine, adică ați auzit și voi. Majoritatea meciurilor am câștigat. Și chiar bine și cu aceste setări, adică mie îmi plac aceste setări. Și îmi place, da, doar ce faci. Asta o să dăm întotdeauna pe 0, deoarece este zona aceea roșie care, de exemplu, dacă luăm ăsta să nu mi apară ăsta aici, că am trecut de o zonă roșie. Uitați, dacă eu cresc ăsta acum, uitați, mi apare care parcă ar fi roșie pe mijlocul telefonului, pe acolo. Cred că se vede destul de bine. Deci eu pun pe 0 și ca să nu mă deranjeze. Și ce să zic, ca să nu și setările mele. Ia să mă dau aici. Așa. Să trecem la sunet. Sunet întotdeauna, dacă vrei să te concentrezi foarte bine, eu vă recomand întotdeauna să dați toate volumul general, să vi lăsați la maxim și restul să vi le dați încet de tot, pe 0. O să vă spun imediat de ce să dăm volumul general la maxim, dar mai întâi să vă spun că aceste volum muzical în meniu, volum muzical în timpul unei partide, volum efectul sonor, astea sunt inutile. Am vorbit și eu. Sunt cele mai inutile chestii, deoarece o să vă încurcați, o să vă încurce super mult. Și acum vă explic și de ce. Pentru că voi, la volumul general, este vorba despre ceilalți jucători. Ceilalți jucători, scuzați-mă că vorbesc așa, v-am spus obosit în fine. Și la ei, cum să vă zic eu, și asta vă arată 100%, adică voi puteți să auziți la ea dacă aveți telefonul la maxim, în căști, nu știu ce aveți voi, să-l încărcați să-l dați la maxim și după aceea să auziți când încarcă arma, dacă e aproape desigur, când încarcă arma, când aruncă arma, când merge, când face pași, tot așa.
cam acesta a fost și cu acest videoclip. Dacă mai vreți, nu știu, să vă prezint altceva, încolo o să vină un nou videoclip. Nu știu 100% când, încă suntem azi. E joia. Astăzi e joia. Și o să vină în curând un videoclip în care o să vă prezint câteva metode de a face niște gold. Gold mult cu bani puțin, cum ar veni, dar nu e standoff. O să vedeți. Și ce să zic, ne vedem data viitoare. Eu sunt Demon King, vă salut și baftă!